informația momentului, trupa Șuie Paparud a fost implicată într-un accident. 3 răniți sunt în acest moment. Mai multe informații ne dă colega mea, Iulia Ruxanda. Iulia, ce știm? Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor. Este într-adevăr o informație de ultimă oră. Respectiv, membrii formației Șuie Paparud au fost, iată, implicați într-un accident rutier în Timișoara, chiar în această dupămasă. Mai exact, un bărbat în vârstă de 40 de ani, care se afla la volanul unei autoutilitare, a intrat în plină mașina în care se aflau artiștii, iar în urma impactului violent, unul dintre aceștia a suferit multiple răni și a fost dus de urgență la spital de către o ambulanță. Alți 2 au fost în stare de șoc după cele întâmplate și au decis, de asemenea, să meargă și ei la spital pentru mai multe investigații medicale. Trebuie să menționați faptul că acest accident a avut loc doar câteva ore înainte de concertul lor, pentru că Șuie Paparud urma să cânte în această seară pe scenă la Timișoara. Și mai mult decât atât, trebuie reamintit și faptul că în urmă cu aproximativ 10 ani, liderul trupei Șuie Paparude a mai avut o experiență neplăcută, iată, tot la Timișoara, atunci când a suferit un infart după un concert. Acum accidentul este, bineînțeles, cercetat și de către polițiștii care au deschis o anchetă în acest caz și care urmează să stabilească cu exactitate cum s-a petrecut totul.